ultimul fum din țigară și am dispărut. Că nu-i ceea ce pare că e o cunoștință. Te rog, dă-mi, Doamne, răbdare, acție, umilință. Nu știu cât mai pot răbda, cât te mai pot suporta. Și decât să mă răzbun, mai bine văd de drum. Mă puneți la încercare, că la ce tare mă doare. Habar n-aveți de ce sun.